Suntem la Colosseum Sant'Angelo, Castel Sant'Angelo. Și am făcut așa câteva video, câteva pozici. Și aici sunt bilele noi, sunt refăcute acum, bineînțeles, care aruncau, le catapultau pe timpuri. E foarte frumos, e foarte cald. Și ce m-a frapat faptul că la Vatican, bine, având în vedere că și mâine e sărbătoare, e extraordinar de multă lume, dar aici e liber, adică se merge foarte bine, adică ce acolo se stă la coadă să se ia bilete. Se pot lua și bilete online, dar biletele noastre, din păcate, pe care le-am luat online, de fapt, biletele pe care le-am luat mi-au fost anulate și nu odată, ci de 2 ori, odată cu imediat pe loc și odată, adică luasem bilete și eram fericită că am bilete și aseară mi le-au anulat. Și am zis că, ok, venim aici și vedem dacă găsim și dacă găsim luăm de aici. Și era puzderii de oameni și bineînțeles că și căldură și aproape 12 de 1 când bate soarele foarte tare și am zis că nu mai stăm acolo. Și am venit la Castelul de Angelo și aici nu iese nimic. Eu am o pălărie din asta, cu fundiță din asta neagră. Spune că, uite, pălăria ta. M-a speriat pentru o secundă. Ce caut acolo? Deci a zburat cuiva pălăria. Și a ajuns acolo sus. E destul de sus, deci nu pot să o iei de acolo, doar dacă, I don't know, îmi dai cu un băț ceva și te urci pe o scară. Hai că s-a speriat. Crezând că e asta, cum se cheamă, pălăria mea, bineînțeles. Și da, ia să arăt și în partea dreaptă. Și aici, după cum se vede, podul ăla superb. Încă nu știu denumirile, ar trebui să le caut. Dar ce vedeți aici cu oamenii, e nimica toată. E nimica toată, că fix acolo la Vatican, adică după copacii ăștia, e puzderie. Da, e foarte cald, sunt 32 de grade, dar oricum se simt ca 35. Și am băut noi apă rece undeva după chestia asta cu informație pentru turist. Este un tonomat pentru apă, cred că o să inserez o poză. Și am luat, este apă frițante, adică minerală și apă naturală. Am luat frițante și am băut. Și atât de bine că nu-i primul pe care îl găsim să bem apă. Și da, am urcat aici, deci nici apa și nici pălăria și nici ochelari de soare nu ajută la ce căldură e, dar rezistăm. Adică venim la 15-16 grade cu ploaie, la 32 cu nu mai poți și transpiri. Na, dar în iunie. Așa ar trebui să fie cald, frumos. Spuneți dacă nu e superb aici, superb, uitați ce pod, ce statui acolo, câte detalii. Da, bate un pic vântul, dar e foarte cald. Și ce mișto arată totul și mi se pare că cântă cineva, că cântă, da, cineva la vioară și o să mergem în curând pe acest pod, care este la fel de impresionant, adică cele statui de acolo, my god. Mai că se cheamă podul, sau? Tot Sant'Angelo, ambele? Da, mami, dar și ăla și ăla? Și se va arăta cum o pusteria de oameni, adică Luca Des. Na, ce să faci, mâine e sărbătoare. Azi în cât e? În 7, nu? 7 iunie. 7 iunie. Deci se datorează pusteria asta și faptului că luni e sărbătoare, mâine e sărbătoare aici, na, e Roma. Deci da, faceți abstracție de oameni. Și vreau să focalizez. Sunt acestea madame. Bine, filmez cu telefonul, dar se văd destul de bine și când măresc, uitați ce detalii, ce frumoase sunt. Și sunt și niște
am văzut aici, în spate. Ăsta și ăsta. Asta e cu spatele, dar să mă apropie acolo, să merg acolo și o să fac direct de acolo. Stai că filmam minunățile astea, le filmam, deci toate camerele de aici au fost interesante și super mișto. Am filmat așa câte un pic, câteva secunde, da, aici camera asta, aici e tavan, deci vorbim despre tavan și pereții sunt de asemenea, ce mișto că avem treaba asta, dar și pereții sunt de asemenea pictați în ideea asta. Superb. Miroase a pizza, a pâinii, a ceva bun miroase. Și acolo este Vaticanul. Ta-da! Fotografie, treia, cu mine fotografie, ligești. Dice, dar ce? De sfârșit am ajuns pe acoperiș la castelul de la Angelo. Ah, ia! Cum castel de Angelo? Castelul Îngerului, nu? Sfântul Înger. Uite-l. De sfârșit am ajuns sus. După cât? Oricum, după 2 ore am dat. Deci e mare, am dat niște ture pe aici. Și acolo e Coloseumul. După clădirea. Ce clădire asta de aici, în fața, ai zis? Care? Asta e cât până am. Nu, asta care îl filmez eu acum de acolo. Alf mare? Da. Piața... E o piață și castelul care? Piața Victoria. Da, și castelul ăsta pe care mi l-ai arătat mai devreme și îl filmez? Castelul Sant'Angelo. Nu, mamă, ăla de acolo. Ăla e... mai pulversat. Mamă, ce frumos e aici, dar... Exact. Am ajuns la o minunăție de biserică. Toate sunt așa, toate clădirile lor sunt așa minunate, superbe, cu detalii minunate, cu... Uitați aici. Ce fain. Toată clădirea e totul, la ei totul minunat. Ia uitați ce statui. Ce ceas. Ia uite. Medalion cu tot. Îngeri. Foarte frumoasă. În apropiere de cazarea noastră, treaba asta, adică 2 pași am făcut. Și am ajuns aici. Că avem o hartă, ne-a dat de la cazare una for free și
Ne-am uitat acum pe hartă unde să ieșim și am zis hai să luăm la pas spre Fontana di Trevi, dar în direcția noastră avem biserica asta și parcă mai era încă una și de acolo o luăm pe la pas până la Fontana di Trevi. Ar fi cam 2-3 stații de metro sau ceva de genul, dar noi vrem să facem plimbare pe seară, mai luăm un gelato. S-a mâncat deja un gelato cu pistachio, de 2 ori pistachio, adică 2 cupe de pistachio, asta ca să mă satur. Și o să mai iau și pe seara asta ceva, probabil ceva diferit. Pistachio deja mi-am învins pofta, dar da, super. Și din partea laterală a clădirii minunate a acelei biserici ar fi treaba asta. Mie mi se pare că deci este o clădire plată cu alta și cu încă una în spate, adică aici cumva nu se mai pupă, are diferită culoarea, dar e integră, adică e cuplat aici, deși are altă culoare. Oricum arată foarte bine, arată foarte, foarte bine. Și mai încoa în dreapta avem această statuie și mai în dreapta această minunată clădire. Deci m-am lămurit cu acea clădire de care vă spuneam mai devreme, că cumva e conectată, dar e diferită. Pur și simplu aici sunt camerele în care stau călugări de ale bisericii. Deci de asta cumva au făcut-o separat, dar ea aparține de biserică. Tocmai vorbeam că cui să nu-i placă Roma? Adică uite-te un pic și tu. Adică uitați-vă ce fain. Uite ce fain. Și toate, deci cam cine a fost știe. La mine e prima dată când vin, dar știam că o să-mi placă. I mean, look at this. Trece un autobuz acum și nu obstrucționează vederea, dar I mean, cum să nu-ți placă? Mai trece un autobuz. Trec foarte multe roșii de ale lor. Le-am văzut inițial, zis că Londra, mi-a dat vibe de Londra, dar nu. Și aici în centru este o fântână care momentan e înconjurată, nu funcționează, dar e foarte, foarte faină. Și în spatele meu tot așa o chestie înconjurată, Basilica de Sfânta Maria de Angelo de Cumartini sau ceva de genul. Și tot așa se lucrează aici, fac ceva că e înconjurată de gardul ăsta, dar e spectaculoasă. Deci pac. Ia să vedem. Es Maria degli Angeli e dei Martini. Așa. Foarte faină basilica. Și să ne apropiem aici să vedem aceste porți. Wow! Da, gigantice. Da, e cu totul special. Ce fain! Da! Foarte frumos. Și lângă avem piața de... aici e piața de la Republica, unde mă aflu actualmente. Unde scrie chiar și aici. Și aici scrie tot așa ceva. Providenția optimii principiis. Ce superbități! Doamne, ce mișto! Eu rămân cu gura căscată. Pe aici mă holbesc pe la toate clădirile astea, câte mișto-s și lucruri mișto au făcut ăștia. Da.
Chiar mă gândeam aici, în minunățirea astea de galerii, că au făcut, s-au gândit să facă mango. N-au avut ceva mai bun. Adică, bine, nu-i nasol, dar la, nu știu, arhitectura asta, căman, ar fi meritat ceva mai bun. E prea frumos pentru magazinul ăsta ordinar, de asta zic. Da. Bine, nu zic că Louis Vuitton sau Vuitton, să mă rog cum se pronunță, greșesc, ar fi fost mai wow, dar totuși mango. Mă rog, momentan se pare că asta e decizia. Gucci, nu zic, asta voia zic, că nu un magazin de elită, Gucci, Ruci, nu știu ce, ar fi mers neapărat, ci pur și simplu, nu știu, o galerie de artă, ceva mai care să se potrivească cu frumusețea locului. Așa, un magazin din ăsta, nu știu, se pare un pic scos din context. Columna lui Traian, ai zis că se cheamă. Bine, am ajuns pe foarte întuneric aici, dar e bine că e iluminată de jos, dar se vede foarte bine. Și în partea dreaptă, din păcate, nu mai e chiar atât de luminat, dar au rămas aici niște, tot columne, nu? Piloni. Stâlpi, piloni. Aha, uite, dacă măresc, se vede cum ce a mai rămas și cum păstrează. Da, bine, dacă dau pe mai mic, deja se întunecă, dar o să las așa mai mare, să se vadă bine. Și acolo în vârf ar trebui să fie Traian, dar din dată din întuneric nu se vede, bineînțeles. Foarte fain. Da, și acolo e fornul de ăla, în dreapta. Forno de? Ce avem pe bilet? Coloseum Forno. Dar nu Forno, era altceva. Am ajuns la Coloseum pe seară, mâine avem bilet să intrăm aici. Uitați aici ce minunății. Ia. Saluti! Saluti, saluti! Sunt și aici oameni, dar nu ca la Fântâna de Trevi. Nu știu dacă am apucat acolo să fac video. Dar ce puhoi de oameni era acolo. Și aici sunt mulți, acolo erau mai mari, mai mulți. Era... Aici sunt mai înșirați, acolo era într-un loc restrâns, da, într-adevăr, și asta e adevărat. Video. We did it. Am ajuns la Coloseum, vizităm de vreo oră, cred. Aici și am ajuns sus să vedem arena și bineînțeles că la fel ca și aseară la Fontana di Trevi, aici e iar full de oameni, sus, jos, peste tot și încă mai intră, adică simt a lot of people, și da, no, se vede esențialul, ce frumos. Ce se vede aici în mijloc era underground-ul. Deasupra era încă o placardă care era plină cu nisip. Am făcut niște poze, o să inserez și cu informațiile adiacente. E foarte frumos. Și o să urcăm și acolo? Acolo sau ăsta e ultimul nivel la care urcăm? Acolo nu mai este suport ca să ajungi. Nu e sigur ca să... Înțeles.
și cred că am răcit. E nivelul 2 la tare. Da, underground, da, nivelul 1 și nivelul 2. Păi da, de asta vorbeam, că aici era chestia aia pe care am văzut-o în poze, era placarda aia și era nisip. Și aici erau luptele și aici la underground stăteau ăia și făceau... Erau boxele. Da, boxele pentru animale, că aici se făceau luptele gladiatorilor, vânătoare de animale și se mai făcea sentințe la moarte. Avea undeva în mijloc o chestie pe care îi spânzurau, na. Da, și aici de sub stăteau în cuști animale, lei, am văzut lei și lupi, tigri și gladiatorii la fel, stăteau jos, nu știm dacă aveau lumină, deși nu cred. Și apoi, bineînțeles, dacă stăteau acolo atât animale cât și oamenii, când ieșeau să prestezi luptii, normal că erau violenți. Probabil nici mâncare nu li se oferea. Bineînțeles că ce am citit, eu nu am citit informația asta, dar pot să-mi imaginez. Și aici, da, erau, cum se vede din jur, erau locuri unde se stăteau. În față, în descrescători spre arenă, stăteau regii și așa, cei din clase sociale bogate și apoi crescător, în capăt, în vârf, stătea clasa socială plebea, așa cum scria pe panoul de informații, pe panourile de informații stătea asta. Da. Și făceau jocurile, show-urile, cum le ziceau ei. Că da, într-adevăr, pe vremea lor, asta erau jocurile la care asistau. Pentru ei era un entertainment. Să se uite cum se luptă, cum se omoară și cu cine puneau pariuri, cine câștigă, cine nu. Din alt punct se vede mai bine. Am prins și noi aici spațiul lângă gard, ca să putem să ne uităm mai bine. Am prins și pe undeva pe acolo, dar acolo fiind și intrările, e un pic mai greu de accesat gardul, dar totuși am reușit să facem niște poze și cu tot mergi în jurul Coloseumului, mai sunt spații libere unde poți să filmezi și să faci poze. Deci din dreapta de la Coloseum ne mutăm prin mulțime la... mergem spre Forum Arena. Forum Arena era, nu? Și avem această clădire care am putut să pozez în Coloseum. Asta e strada timpul roman. Am înțeles că am trebuit să mă uit cu unde merg, cred că am dificil de mers pe aici. Stai un pic să filmez asta. Superbitatea asta. Și sar. Mergem, pac. Foro Romano, am intrat acum și am trecut de securitate, se stă vreo 10 minute până la coadă, până intri, chiar dacă ai tichet. Aici n-am apucat să-mi iau tichet cu skip the line și na, am stat vreo 10 minute, chiar s-a mers repede și asta e prima poartă pe care o vedem, primul view, așa. Și să mergem înainte, cred, sau la dreapta? La dreapta înainte sau stânga? Stânga? Unde vreau? Unde vreau, dar atunci prin asta. Și o să mai filmez pe parcurs.
cap. Ce fost? Scălărie în jos. Another one. În ce piața suntem acum? Piața Novano. Piața Novano, adică piața nouă ar însemna? Novano, nu știu. Novano, așa ar însemna pentru mine. Și este luni. Și mucho loită. Mucho loită. Many people on the streets. But not so many ca la Fontana di Trevi. Chiar dimineață, azi noapte, că am avut mai multe treziri și m-am uitat, vreau să văd câți oameni sunt la Fontana di Trevi. Și am intrat și am întrebat pe internet și chiști că este un Sky camera live, ceva de genul. Și am intrat și la ora 4 era 5 oameni, 6 oameni. M-am uitat la Fontana di Trevi și dormea așa cum mă vreau să trezesc. Dar am zis că nu. Că nu, deci își făceau poze. Erau de oameni, maxim, nu erau 10, 6 oameni, ceva de gen. Știi? Și îți arăta și după aceea puteai să intri, îți arăt site-ul, poți să intri în zonele mari din lumii, din orice oraș și să vezi câți oameni sunt la ce atracții, știi? Și e tare. Asta are influență asiatică. Și Panteonul. Și cineva care cântă pe stradă.
am ajuns în gară la Termini și după o rundă, după ce am fost la Panteon, acolo am vrut să intrăm, dar era coada prea mare, am renunțat. Am mai căsătorul pe acolo de la magazini, prin tur, după care am mâncat, am băut o bere de 0,5 fiecare și acum am venit aici în gară la Termini și să luăm trenul spre aeroport la Fiumicino și am mai băut și aici 330 de mililitri de bere, e și oboseala care s-a adunat, înțeles, și am mâncat o porție largă, mare, de calamari și o porție de fish and chips, adică pește cu chips, cu cartofi, chips de cartofi. Și a fost atât de buni calamari, chiar nu mâncasem aici. Am mâncat pizza, am mâncat pasta, o porție dată cu trufe, am mâncat pizza de multe tipuri. Dar calamari chiar nu apucasem și a fost atât de bună. Și am mai avut ceva dulce de dimineață care ne-a rămas. Nu canoli, ceva asemănător cu numele. Și da. Da. Am fost un pic întreruptă că veniți. Noi am luat bilete pentru 72 de ore Roma Transport. Și noi dacă plecăm acum și într-o oră spre aeroport, noi nu mai avem nevoie de ele, deci începând de acum până mâine la ora 11-12, ceva în genul, sunt valabile biletele pe care le-am luat. Și era un domn care avea nevoie, noi chiar am vrut să le lăsăm și am găsit pe cineva, sau mă rog, soarta, și le-am dat, nu mai știu unde eram, așa că nu mâncasem calamari. Și am găsit aici și au fost atât de buni. Da, și cum spuneam, s-a terminat și cu excursia, vacanța în Roma. A fost foarte fain, adică nici nu mă așteptam să... Adică n-aveam nicio așteptare, nu am nicio așteptare în general, dar a fost extraordinară. Clădirile, rămâi mască. Ceea ce a fost un pic un disconfort, într-adevăr, a fost căldura. Că da, arăta că 32 de grade de la soare, erau 35 plus, 35, 36, mai ales de la amiază, de la 12 se simțea, deci nu mai puteai să respiri, am băut o grămadă de apă, dar lucru plăcut care a fost, găseai din astea, să le zic așa, tonomate sau chestii cu apă, unde puteai să-ți iei apă gratuit și îți umpleai sticle, beai biloc și îți umpleai și sticlele, adică era nelimitat de Roma și chiar mi-a plăcut foarte mult pentru că ne-a scutit odată de bani care trebuia să-i dăm pe apă și odată era super cald și aveai nevoie de apă și unii găsești, erau apă peste tot să iei și chiar foarte, adică chestia asta chiar mi-a plăcut foarte mult și transportul e super accesibil, adică ai bus, ai metrou, ai tren și na, clar, e capitala și pot să înțeleg treaba asta că ai tot felul de mijloace de transport, dar și rapid și prețurile super accesibile, adică noi pentru 72 de ore am dat pe persoană 18 euro, era și pentru 24 și pentru 48 de ore, dar nu mai știu ce prețuri erau, oricum mai puțin și chiar foarte, adică foarte, foarte bună. Gelato iar a fost ceva fantastic la ei. N-am mâncat atât de mult pe cât mă așteptam sau voiam, dar foarte bun. Bineînțeles, pizza, pasta, gelato. Asta reprezintă